Doamne, sunt păcătos, dar sunt alții mai păcătoși ca mine. Doamne, am furat, dar am furat doar un bou, ăla a furat o țară. Să nu faceți așa ceva. Să faceți ca Sfântul Pavel. Doamne, cel din tine dintre păcătoși sunt eu, nu mă interesează de alții ce au făcut. Eu îmi recunosc păcatele mele, știu că sunt păcătos, Doamne. Zice Sfântul Ioan, Duhul Sfânt când va veni, va dovedi lumea de păcat. Duhul Sfânt când ne cercetează, ne dovedește, adică ne încredințează că am păcătuit, nu ne mai lasă să ne imaginăm prostii, nu ne mai lasă să ne vedem sfinți, nu mai ne lasă să spunem, dar ce păcat am făcut eu? Întrebarea e, ce păcat n-am făcut eu? Sfântul Vasile cel Mare spunea în cărțile Sfinției sale, zice, nici femeie n-am cunoscut, dar nici fecior nu sunt. Și mă gândeam, dar cum așa? Și explică acolo. Păi de câte ori gândul meu n-a zburat aiurea, de câte ori privirea mea n-a alunecat, ce n-am băut, zice, în viața mea, dar nu pot să mă numesc că n-am fost bețiv. Zice, de câte ori n-am îmbătat cu apă. Și poate și cu apă să te îmbeți, auziți?